Bună seara, sunt Sorin Diaconescu. Încheiem împreună săptămâna Fețelor Puterii și mă bucur, sunt onorat că mă aflu în fața dumneavoastră, nu singur, ca întotdeauna și în seara asta cu o echipă foarte puternică și cred eu că va rezulta un dialog care să vă intereseze. Pentru că politica bate pasul pe loc, în sensul că replici sunt destule. Dar eficiență politică nu, ne-am gândit și ne-am tot gândit că ar fi bine să-i lăsăm pe politicienii noștri de anvergură națională să tot bată apa în pio și aici, la Fețele Puterii, să ne ocupăm de economie, pentru că nu trăim din ineficiența politicii. Trebuie să trăim din eficiența economică, eficiență care deocamdată este la nivelul de deziderat. Așa că vom face o analiză asupra stării economice obiectivate pe parametrii care țin de cifra de afaceri, de profit, de șomaj și, bineînțeles, dacă invitații mei vor aduce și alte elemente în discuție, le vom analiza împreună. Să vedem unde stă Dâmbovița, unde stau județele din Muntenia Sud, unde stăm față de București, față de zonele mai dezvoltate, ce șansă avem până la urmă într-o viață mai bună, dacă ținem cont de actualul stadiu de discrepanțe economice între județe apropiate sau aflate, dacă vreți, în aceeași arii. Vă prezint invitații și le mulțumesc de la bun început pentru prezență tuturor. Ca întotdeauna încep din dreapta, fără să însemne că e cineva mai important decât celălalt. Domnul Alex Coița, bine ați revenit în studio, reprezentați tot Forța Civică, ca data trecută, fost secretar de stat în Ministerul Transporturilor. Bună seara, bine v-am regăsit. Suntem cumva, ne-am obișnuit la aceste dezbateri, suntem de nou împreună. De data aceasta suntem, iată, o echipă de 5, dacă mă puneți și pe mine, pe moderator. Domnul Teodor Buta, mă bucur să vă revăd. Sunteți reprezentant al Partidului Democrat Liberal, consilier județean. Am uitat vreo funcție? Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Nu. Da. Domnul profesor Pârgaru, deputat al Partidului Național Liberal și sunteți pentru prima oară la noi în studio, la mine în emisiune, motiv pentru care pot să manifest o bucurie. Sper să ne mai vedem. Bună seara, vă mulțumesc că în studio nu sunt prima dată, sunt cred a treia sau a patra oară, dar la dumneavoastră... Dar cred că n-ați venit cumva din campanie electorală. Corect. Da? Da. Deci la Fețele Puterii sunteți la prima Fețele dată. La Fețele Puterii sunt prima dată, da. Și tocmai când sunteți în opoziție, ați ajuns la Fețele Puterii. Mă rog... Să vedem dacă vă mai prinde emisiunea din nou la putere. Sau cum vă mai fi. Da. De asemenea, nu în ultimul rând, domnul Alexandru Oprea, o prezență familiară multora dintre dumneavoastră, administratorul public al județului, reprezintă ca întotdeauna Partidul Social Democrat. Ați întregit echipa, domnule Oprea, și dăm drumul cumva la discuții. Pentru ca telespectatorii să ne poată urmări, am pregătit un clasament pe care lapidar îl vom așeza pe ecran, ierarhizând județele pe cifră de afaceri, profitabilitate, șomaj, o radiografie cumva a stării economice, după care vom menține pe ecran județele din această regiune Sud-Muntenia. Îi rog pe colegi să prezinte acest material, să ne uităm puțin pe el. Da? Observați că Bucureștiul este, bineînțeles, pe prima poziție, o cifră de afaceri de 81,9 miliarde de euro. E undeva la nivelul sfârșitului 2012, nu e, ar trebui cumva actualizat, dar în linii mari evoluția este cam aceeași. Locul 2, Ilfovu, 3, Argeșul, iată, primul județ din zona noastră cu 9,1, observați ce diferențe, 9,1 miliarde de euro. În restul județelor, mai puțin Prahova, care e pe locul 7, de-abia Dâmbovița reușește poziția 23, restul sunt mult mai jos. Am putea vedea că regiunea noastră, Sud-Muntenia, nu stă foarte bine. Și ca o primă concluzie de unde plecăm cu discuția, 10 județe dețin 70% din afacerile din România. Chestiune pe care trebuie, cred, să o luăm în discuție. Și o să mai fie un material pe care vă rog să-l arătați tot acum, județele din zona noastră. Iată pe ecran. Am păstrat Bucureștiul, chiar dacă Bucureștiul și Ilfovu sunt în zona București, 81,9 miliarde, 2 Ilfovu,
cu 13,63, Argeșul cu 9,1, 7, Prahova, asta este ierarhia, 7,5 miliarde, Dâmbovița 2,3, iată cum scade această cifră, iar după noi Giurgiu 1,4, Teleorman 1,4, Călăraș 1,7, Ialomița 1,5. N-au fost, nu le-am citit eu chiar în ordine. În tot cazul suntem în a doua parte a clasamentului în general și diferențele sunt abisale. Domnul Coita, am să încerc cu dumneavoastră. Aveți și o experiență în județul Giurgiu. V-ați ocupat de organizația județeană. Deci cunoașteți situația. Hai să vedem o primă concluzie. Sigur că cunoaștem probabil acea anecdotă celebră a unui mare matematician român care spunea că dacă stau cu jumătatea corpului, să spunem, pe un cup de gheață și cu cealaltă jumătate pe un reșou, statistic stau bine. Încep așa pentru că din păcate, la noi, dacă ne uităm la investiții, dacă ne uităm la nivelul de trai, nici măcar statistic nu suntem bine. România este sub 50% din nivelul Uniunii Europene ca PIB pe cap de locuitor. Însă ce este mai grav și complică foarte mult situația este că acești bani, aceste venituri sunt repartizate total inegal. Exact cum ați remarcat și dumneavoastră, București și Ilfov, regiunea de dezvoltare BI, este clar detașată, conduce în topul economic la nivel național. Aș vrea să mă refer doar la un singur criteriu de departajare, și anume la cel al investițiilor străine. România a atras din 1990 până astăzi un pic mai mult de 59 de miliarde de euro, ceea ce e foarte puțin pentru o economie ca noi. Am să vă rog să mutăm un pic investițiile ceva mai încolo. Că, pentru că altfel trebuie să-l atingă toți invitații. Sigur. Aș vrea ca o radiografie. Cum explicăm oamenilor? Pentru că unii trăiesc în Dâmbovița, unii în Călăraș, totuși într-o arie, să spun, apropiat, concentrică, dacă vreți, cumva, o asemenea discrepanță. Este explicabilă până la ce punct? De unde începe să ne îngrijoreze, dacă ne îngrijorează cu ceva? Și până continuați și vă reluați ideea, să-mi permiteți, doamnelor și domnilor, ca întotdeauna să punem întrebarea seri. Noi vă întrebăm, iar dumneavoastră, la numărul de telefon afișat pe ecran, sunteți rugați să răspundeți prin SMS cu da sau nu. Credeți că nivelul de trai al românului constituie prima grijă a oricărui politician? Prin da sau nu, părerea dumneavoastră, iar la sfârșitul emisiunii o să o comunicăm și invitaților și o vom face public, evident. Da, domnul Coita, vă rog să continuați. Bun, ok, nu o să fac referire la investiții străine deocamdată, o să spun doar atât. Dacă ne uităm la București-Ilfov, București-Ilfov este peste media Uniunii Europene. Uh-huh. Peste media Uniunii Europene, timp ce județele din nord-estul țării sunt cele mai sărace din Uniune. Deci, atenție, mai sărace decât Bulgaria, mai sărace decât tot ce înseamnă... Iar zona noastră? Zona Muntenia Sud, sunt și aici discrepanțe. De pildă, nu am, fără să am datele în față, știu sigur că județul dumneavoastră, județul Dâmbovița, este mai bine dezvoltat economic decât de pildă Giurgiu. Sau iată, Teleorman, care, după cum ați arătat... 2,3 miliarde Dâmbovița, 1,4 Teleorman. Este o diferență uriașă. Mare. Pentru un județ din România, din această regiune, care nu e cea mai dezvoltată, suntem vecini 1 miliard de euro e mult. Da? Deci aici, sigur că putem vorbi de, și o să fiu aici cât se poate de corect. Situația vi se pare politic. Normală? Dacă da, de ce? Absolut deloc. Mi se pare nu numai anormală, ci și periculoasă. În momentul în care ai discrepanțe atât de mari de la o regiune la cealaltă, este foarte greu, de la o regiune, de la un județ la celălalt, este foarte greu să menții coeziunea teritorială. România se îndreaptă într-un fel înspre logica regionalizării, într-un fel sau altul, deși e un drum cu hârtoape, un drum cu multe piedici. Cum poți să faci regionalizarea dacă nu ai o coeziune la nivel economic între județele din regiune? Ok. Domnul Oprea. O primă intervenție, ținând cont ca o diagnoză așa și câteva concluzii, ca să putem intra mai adânc în discuție. Domnul Sorin Diaconescu, cred că dezbaterea sau, dacă vreți, tema emisiunii noastre este mult mai amplă și nu poate fi cu siguranță epuizată într-o emisiune de o oră. Eu vreau să spun că una peste alta, cred că culegem roadele acelei politici implementate undeva prin 2004-2005, care s-a axat și a gândit dezvoltarea economică a României
în jurul acelor poli de creștere economică. Și se dovedește foarte clar că a fost o politică greșit fundamentată. Când spun asta, mă refer la faptul că au beneficiat în primul rând de investiții acele localități, acele, mă rog, municipii care au fost definiți ca pol de creștere economică. Și avem în speță în jurul nostru Piteștiul, avem în jurul nostru Ploieștiul. Ce s-a făcut? Eu am înțeles ce spuneți, un fel de megapolisuri ce s-a încercat. Asta e traducerea ce spuneți. Eu nu susțin, nici nu contrez. Cum anume argumentați că s-a încercat asta, dacă spuneți de Pitești? Pentru că dumneavoastră încercați, dacă înțeleg eu bine, să facem exact traducerea pentru cei care ne urmăresc, să spuneți că această politică ce s-a practicat acum 10 ani, sau începând de acum 10 ani, pentru o perioadă de timp, a dus la concentrarea economică în anumite zone și a facilitat cumva situația de astăzi. Gândindu-se că dezvoltând acești poli vor genera bogăție sau, dacă vreți, vor genera infrastructură și dezvoltare la tot ce e în jurul lor. Realitatea și practica au demonstrat că, din contră, au generat bogăție și dezvoltare numai în interiorul ăla și nu și-au lărgit aria de... Deci puneți degetul pe cauză, dumneavoastră. Da, asta e cauza. Eu așa o judec. Cauzele... Dar Dacia n-a fost la Pitești adusă în ultimii ani, Dacia a fost acolo. Și spun că cauzele sunt multiple. Acum, dacă discutăm vis-a-vis, Dacia, până la urmă, este un produs de succes la export. Ideea este că în jurul acestor poli de creștere, de dezvoltare economică, n-a mai apărut nimic altceva, ba din contră. Acele municipii, gen Târgoviște, care au avut o anumită infrastructură, o anumită dezvoltare la un moment dat, au avut neșansa să aibă niște ramuri economice care au intrat într-un colaps, au intrat și au stagnat. Și nu numai cazul Târgoviște. Sunt multe municipii de genul nostru care au niște probleme. Domnul Buta, ați auzit identificarea unei cauze pe care a subliniat-o domnul Oprea. Sigur că perioada 2004 pe care dumnealui o menționa acolo vă vizează cumva. Vreau să știu dacă economic are dreptate și dacă într-adevăr acolo s-au accentuat aceste decalaje pe care le constatăm astăzi din tabel și din viață. Deci părerea mea, fără a încerca să intru profund în dezbaterile economice între stânga și dreapta, cred că lucrurile vin chiar în primii ani după Revoluție. Deci România nu a avut și nu are o strategie economică. România nu a avut și nu are o gândire în care punctele tari să fie luate în seamă, să țină cont de ele în politicile economice, iar punctele slabe la fel să fie luate în seamă și în felul ăsta să se poată stabili ierarhii în economia românească. E clar că economia de piață nu are pârghiile economiei comuniste, dar până la capăt există suficiente pârghii să poți să-ți promovezi propriile valori. Cred că lipsa de strategie este o problemă. Al doilea lucru care eu cred că e foarte important este că fiecare partid care a venit la putere s-a lovit de o mentalitate care ne aparține ca nație și este un lucru rău că se întâmplă așa, încât am demolat o mare parte din ceea ce au construit cei dinainte. Nu am analizat să vedem ceea ce au făcut cei dinainte bun, să păstrăm și să adăugăm peste. Vorbiți la succesiunea guvernelor. Succesiunea guvernelor. De fiecare dată. În același timp, și cu asta vreau să închei. Nu, vreau întreb ceva, iertați-mă, pentru că ați zis o chestiune care cred eu că trebuie puțin dezvoltată. Spuneați că nu este o strategie națională, lucru care cred că este de domeniul evidenței. Eu mi-am permis de la această masă, cu invitații pe care i-am avut, să subliniez mereu că ar fi fost nevoie de așa ceva și că e nevoie de ieri, de foarte de mult. Când trebuia făcută în opinia dumneavoastră? Când era optimul? Deci probabil că în primii 5 ani după Revoluție ar fi trebuit gândite aceste lucruri. Dar nu numai gândite, ar fi trebuit respectate. Ceea ce probabil că era mult, mult mai important. Noi avem o mare problemă asta de a demola și a reconstrui.
în același timp n-am reușit din punct de vedere politic să ne spunem la masă toți cei interesați în problemele nației și să stabilim legislație paralelă cu aceste strategii care să permită României să se propulseze economic. Deci suntem pe al doilea loc în Europa, după Franța, ca potențial statistic. Din nefericire, n-am reușit... Nepus în lucru. N-am reușit să valorificăm acest potențial. Și înclin să cred că orice s-ar spune despre România, nu se poate spune că nu are un potențial uman de valoare. Din contră, demonstrăm cu foarte multe ocazii că avem români care fac cinste țării pe foarte multe meridiane, acolo unde își găsesc condiții să se desfășoare. Sau condiții mai bune decât în România. Am înțeles. Trebuie să știu că mă urmez, așa că eu sunt de acord cu ce au spus antevorbitorii mei. Cu toți? Absolut. Pentru că fiecare a spus ceva care este real. Deci orice economie, ca să se dezvolte, are nevoie de resursele naturale, resursele antropice, deci ce construiește, și de forță de muncă. Asta ne învață de anul întâi de la economie politică. Sau am învățat și eu încerc să învăț pe studenți. Ori noi avem sau am avut, pentru că partea antropică deja lasă de dorit. Deja au enunțat-o, de fapt, toți cei trei antevorbitori. Ori, ca să dărâm ceva, trebuie să pui în loc ceva mai bun. Și am să vă spun două lucruri care poate par hilare, dar sunt extrem de reale. Unul dintre cei pe care eu i-am stimat foarte mult, un profesor universitar de filozofie și de drept constituțional, spunea la un moment dat, ține cont de faptul că conștiința este forma, folosind pleonasme, sigur, să fiu bineînțeles, este forma cea mai superioară de manifestare a materiei, care trece totdeauna prin burtă. Asta înseamnă nivelul de trai, care trebuie să fie cât mai ridicat pentru fiecare din membrii societății. În al doilea rând, la începutul anilor 90, într-o discuție cu reprezentanți de seamă ai Uniunii Europene, s-a spus cam așa. Voi românii, aș vrea să fac o observație, cineva poate crede că am tot felul de notițe aici, am numai cifre, pe care sigur că n-o să le citim aici, pentru că ne-ar trebui foarte multă vreme ca să le luăm în seamă, dar o să discutăm despre ele. Domnul deputat, aici sunt și tablete, fiecare vine cu ce crede, pentru că nu facem niciun fel de aprecieri la... Nu, eu le-am luat pentru a susține ce spunem în anumite momente. Deci, veniți sau nu veniți cu ceva, important e ce ne spuneți. Ce le spuneți? La începutul anilor 90 și mai exact fiind în toamna anului 1990, după ce a apăruse sintagma aia extraordinară cu mormanul de fiare vechi, industria românească, și eu am argumente, cred, arhisuficiente să demonstrez că industria românească, cel puțin în mare măsură, nu era un morman de fiare vechi. Și avem documentele, avem o pozabilitate față de străinătate, deci nu, aici nu mă poate bate absolut nimeni. Venim un pic către ziua. Venim că, așa, la ziua respectivă s-a spus cam așa, voi românii trebuie să dezvoltați două domenii, agricultură și turism. Sigur, la observația mea că noi avem o economie foarte bine pusă la punct, închegată, n-are importanță, noi avem în Uniunea Europeană mijloace de producție mult mai sofisticate, mult mai aduse la zi, mai producem mai eficient, voi trebuie să faceți asta. Dacă ne uităm la regiunea despre care vorbim, din anumite puncte de vedere există o asemănare, din punct de vedere al agriculturii, să spunem că în mare măsură toate județele din Muntenia au o agricultură care ar fi putut să fie la un nivel foarte ridicat. Dacă este așa, eu mă îndoiesc. Pentru că și probabil că fiecare dintre noi am văzut acest lucru, mai există încă și azi femei care trag la jug și bărbat care împinge de coarnele plugului. Dacă colegii mei n-au văzut, eu am văzut și de asta spun, mergând spre Constanța, întâmplător lângă mine cu unul dintre foștii miniștri agriculturii. Este incalificabil. Turismul, vedeți, avem o bază materială extraordinară. Vorbesc mai ales naturală. Suntem
poate țara cea mai bogată în ape minerale. Se află și în Dâmbovița. Valorificarea lasă de dorit. În ce privește strategia de care vorbea domnul Buta, sunt absolut de acord. Nu există niciun fel de strategie. Noi trebuia să avem încă de la început o planificare. Ce vrem să facem profesor, cu economia? Ce așteptăm? Așteptăm? Ce așteptăm? De acord. O unificare a tuturor forțelor, pentru că este vorba de România și indiferent în ce partid suntem, reprezentăm o anumită parte a populației care nu știu dacă de fiecare dată știe că ăla e în partidul cutare sau în partidul celălalt. O unificare pentru a încerca ridicarea întregii țări. Bun. Cine trebuie să dea semnalul unificării? Și asta este o întrebare la care, pe care o să-i rog să răspundă până la pauză pe fiecare. Cine trebuie să dea, domnul profesor? Politicienii aflați la conducere. Și vă mai spun un lucru. PSD-ul? De astăzi? Cu USD-ul? Dumneavoastră USL-ul. Nu trebuia să-l dați când ați fost la puteri? Nu trebuia să-l dea și PDL-ul? Nu trebuia să-l dea și PSD-ul când era DSR? Sau? Știți singura strategie într-un anumit domeniu care a fost făcut în țara asta după 1989, a fost strategia comerțului exterior, elaborată în 1995-1996, pentru termen scurt, mediu și lung, făcută, sigur, trebuie să mă laud, dar nu spun asta ca să mă laud, făcută sub conducerea mea de către colegii din minister și care este valabilă și astăzi, numai că ea e pusă undeva unde... Unde este? La dospit undeva, nu știu. Eu am sigur că am un exemplu. E la domnul Șova la minister, că acolo nu se găsesc contract. Șova e... Hai nu, că... E mai tânăr. Da, nu... Domnul Oprea, merg apoi spre dumneavoastră, fiindcă sunteți ai... Trebuia să fac această strategie, sunteți și dumneavoastră de acord. Cine trebuie să o facă? Sunteți acum unul din reprezentanții puterii. Dacă ținem cont de ce s-a spus până acum la această masă, toată lumea e de acord că această strategie trebuia ieri. Nu mai contează cine n-a făcut-o. N-a făcut-o clasa politică. Acum conduceți. Dacă mă iau după domnul profesor, și cred că are dreptate cumva, cei care conduc trebuie să fie inițiator. Am înțeles bine? Corect. Sigur că da. Ce ziceți aici? Da, nu numai de astăzi, să ne înțelegem. Nu, nu. Știu. De-a lungul timpului. Pentru că, scuzați-mă mai puțin, domnul Oprea, că nu vreau să vă întrerup, dar am discutat cu unul dintre oamenii pe care îi consider cei mai capabili în domeniul economic din țara asta și spunea că în 1990, la începutul anului, în primele zile când se tot stabileau guverne, miniștri, a avut ideea, pe care eu o consider extraordinară, să se mențină traiectoria economiei încă măcar 5-6 luni pentru a se putea pune la punct mecanismele noii societăți. Nu s-a făcut acest lucru. Foarte scurt, să ne apropiem de pauză. Sunt de acord cu dumneavoastră că această strategie trebuia făcută și nu de acum, ci de foarte mult timp. Sunt de acord și eu cu ce au spus colegii mei și chestia la ideea potrivit că avem foarte multe calități ca nație, ca popor, dar avem și un mare defect, aceea de a nega sau de a compromite orice idee care ar putea sau orice personalitate care ar putea să vină cu un proiect, că se numește el proiect de țară, că se numește un proiect la nivel județean sau la nivel local. Are dreptate că ne-a lipsit asta. Dacă am, de exemplu, spre agricultură, trebuia să gândim în spate tot ce înseamnă o agricultură modernă și performantă. Noi am omorât industria producătoare de tractoare, astfel încât în ziua de astăzi importăm tractoare. Am omorât ce înseamnă combinate de îngrășăminte chimice pentru a nu avea îngrășământ chimic. Am omorât ce însemna industria chimică. Ce am putea să facem acum? Ce credeți că ați putea să faceți dumneavoastră dacă puteți să fiți un inițiator, să strângeți forțele politice și nu numai, să urmeze o discuție, elaborarea, sigur, nu facem acum unei asemenea strategii, ca să nu mai invocăm ca o dorință neîmplinită. După 10 ani în care s-a dezbinat o categorie socială cu alta, pensionar de un anumit fel cu pensionar de un anumit fel, o categorie de cadre didactice cu altă categorie de cadre didactice, o categorie de salariați cu alta, cred că e foarte greu să ajungem la un numitor comun. Eu o să vă dau o veste bună și o veste proastă. Vestea bună este că, paradoxal, această strategie există. Ea se numește Acordul de Parteneriat cu Uniunea Europeană pentru 2014-2020.
Vestea proastă este că nu a fost făcută de bunăvoie de către guvernanții României așa cum ne-am fi dorit și așa cum ne-am fi așteptat, ci a fost făcută din obligație față de Uniunea Europeană pentru că ne-o cerea. Și a doua veste proastă este că este foarte proastă, este foarte slabă. E un document care a primit critici fățișe de la Bruxelles, în repetate rânduri, care a fost însăilat, făcut pe genunchi într-o prima variantă și care de-abia acum, la, știu și eu, 3 luni jumate de la începerea perioadei bugetare 2014-2020, începe să capete o formă. Ceea ce este trist este că la 24 de ani de la Revoluția din decembrie 1989, clasa politică dovedește din nou că nu are o viziune asupra viitorului țării. Nu știe ce după pauză să ne spuneți trebuie făcut. Ăsta vreau câteva secunde și dumneavoastră ca să putem lua publicitate. Deci revin la concret. Ideea unei analize SWOT a ceea ce România are potențial și trebuie să-l folosească. În același timp, cred că societatea românească, în integritatea ei, este responsabilă de politicile economice. Politica este cea care are, oamenii politici au un obiectul dânșilor de activitate acest lucru. Dar în spate trebuie să vină societatea civilă, care are un rol de echilibru și rol de a coagula stânga cu dreapta, oarecum societatea civilă situându-se undeva la mijloc. Deci revin la ideea pe care eu o susțin, că întreaga societate românească ar trebui să-și aducă contribuția sub o formă cine sau cine să prinde scânteia ca să luăm publicitate? Cine trebuie să întindă masa discuțiilor? În momentul ăsta ar trebui PSD-ul. Am înțeles. Doamnelor și domnilor, luăm o scurtă pauză de publicitate și apoi în platoul nostru de la Fețele toate Puterii. Toate lucrurile grele în România trebuie să le facă PSD. Din nou în direct la Fețele Puterii cu invitații mei din această seară, domnul deputat și domnul profesor Ion Pârgaru reprezentând Partidul Național Liberal, domnul Alexandru Oprea reprezentând Partidul Social Democrat, administrator unic public, mă scuzați, am mai zis odată unic, nu e chiar rău, public al județului Dâmbovița, domnul Alex Coita, reprezentând Forța Civică, fost secretar de stat în Ministerul Transporturilor în timpul guvernului Mihai Răzvan Ungureanu și domnul Teodor Buta, v-am zis odată Toader, mi-aduc aminte și acum am fost atent pentru că urmează Săptămâna Mare și m-am ars, dacă am greșit, consilier județean și reprezintă domnia sa Partidul Democrat Liberal. Spuneam, domnule Coita, că voi începe partea a doua cu dumneavoastră. Mulțumesc pentru oportunitate. Nu aveți o idee și încercăm să le valorificăm aici? Da. Bine, vorbeam despre chestiunea acordului de parteneriat cu Bruxelles și faptul că... A spus că avem 25, un acord, că nu l-am făcut noi că... și că ne-a fost impus cumva... Nu, din păcate l-am făcut noi, sau am avut un rol în a elabora. A fost făcut, din păcate, foarte prost. Și aici sunt două chestiuni. Exact cum spunea și de vorbitorii mei, noi ca popor suntem un popor de oameni inteligenți, poate chiar peste medie. Avem imaginație, avem spirit antreprenorial... Dacă ne dorim cu ceva, de obicei reușim. Chiar... Și când muncim în străinătate, suntem foarte buni. Exact. Când muncim în străinătate, asta suntem foarte buni. Dacă nu ne pasă de un subiect, apoi nimic nu se întâmplă. Și eu cred că acest acord de parteneriat, această strategie de dezvoltare a României pentru următorii 7 ani, este un astfel de exemplu. Sincer, suspectez guvernanții de nepăsare de faptul că nu există interes în... Guvernanții de azi... Știți cum e, domnule Diaconescu? Nu, deci, e bine că... Eu vă dau un contraexemplu. Noi am ajuns la guvernare într-un alt moment al istoriei. Am fost numit secretar de stat și mi s-a spus, domnule, trebuie să te ocupi să semnăm masterplanul general de transport. Asta a fost atunci. Era masterplanul, era... Și mi se pare că l-ați semnat cum păi trebuie, mie domnul mi se pare că l-a... Da, chiar l-am adică semnat. Adică 1 miliard de euro pentru infrastructura mare, dumneavoastră, vi se pare... Stați e un plan perfect. Știți ce e masterplanul general de transport, nu? Vă întreb. Că dacă mă uit la acțiunile guvernului, aș putea să bănuiesc că nu știți, pentru că de 2 ani stă acolo, în dulapurile de la Ministerul Transporturilor și nu iese nimic. Deci masterplanul general de transport este un document făcut pe un contract de asistență tehnică. Prin dar care... nu l-ați făcut dumneavoastră. Eu? Păi nu, nu l-ați făcut dumneavoastră dacă e pe un contract de asistență tehnică, ca să fim bine. Da, nu cred că am zis asta. Am zis că a fost semnat în timpul, deci trebuia semnat. Ați avut o semnătură ca mulți alții pe un document.
Așa e, aveți dreptate, da. Într-adevăr, mulți alții a fost, mulți alții a semnat masterplanul. M-aș bucura să fie o semnătură și pe documentul final, care după 2 ani nu prea iese. E închinurile face. Dacă dumneavoastră vi se pare că s-a negociat corect 1 miliard de euro pentru sectorul transporturi, pentru această țară care nu are drumul și vi se pare că este... Cred că e alt subiect. Că e o negociere corectă. Păi nu, vorbim de acel acord cu Uniunea Europeană, pe care un domn aflat vremelnic la conducerea acestui popor l-a semnat sau l-a negociat, ca să fie mai corect. Vă referiți nu la... Nu s-a semnat încă. Dacă vi se pare că 1 miliard de euro este o cifră care ne poate satisface, sau dacă vi se pare că noi, ca dar nație, la cine vă referiți, că nu de... înțeleg. Nu știți la cine. Dar domnul Ponta, bănesc, că domnul Ponta e șeful guvernului care negociază cu Comisia Europeană. Aveți o capacitate de a înțelege mai greu niște lucruri pe partea aia și... Da, haideți lămuriți-mă. Deci domnul Ponta este șeful guvernului. Domnul Traian Băsescu a semnat numele. Deci domnul Traian Băsescu a negociat cu Comisia Europeană, care este echivalentul guvernului, ca să înțelegem și noi exact. Și a ținut foarte clar să fie prezent. Dacă domnul Traian Băsescu a negociat aceste cifre. Domnul să fie prezent la aceste negocieri și știți la fel de bine ca... Da, dumneavoastră știți că negocierile nu se duc numai la Bruxelles la summit-uri. E vorba de un summit la care se parafează niște decizii deja negociate înainte. Dacă faceți din interlocutor o tehnică, să știți că nu v-ați găsit... Păi despre ce vorbim aici? Să știți că nu v-ați găsit clientul, domnul ex-secretar de stat. Dar nu ca niciun client, domnule. Nu, dar dacă vreți să ne întrerupem unul pe celălalt, să știți că pot să o fac și eu. La fel de sacadat ca și dumneavoastră. Domnilor, bun, felicitări! Flexibilitatea nu vă supărați acum. Pe care mi-o asum în ideea în care aceste replici sunt și de o parte și de alta. În opinia mea, 1 miliard de euro pentru sectorul transportului. Aș lăsa ca un arbitru jocul liber. Da. Nu e o negociere. E greu să fiți în opoziție, nu s-a Nu, domnul, nu, știți nu, că am apucat și vremul în care am fost în opoziție și credeți-mă că păi și dacă în calitate de cetățean al acestui stat, eu mă simt umilit când știu că un popor cum e Croația are 2000 de euro pe cap de locuitori și un român ca mine și ca mulți alții avem 1000 de euro pe cap de locuitori. Da. Și atunci eu vin și mă întreb, înseamnă că cel care m-a reprezentat, că s-a numit el Traian Băsescu, că s-o numim mâine, nu știu, Mircea Angelescu sau mai știu eu cine, nu m-a reprezentat cu cinste. Și lucrul ăsta mă doare. Am înțeles. Dumneavoastră știți câți bani am cheltuit din cei pe care au fost alocați pentru 2007-2008? Cu siguranță mult mai mulți. Cu siguranță mult mai mulți pe timpul guvernului Ponta decât ați reușit dumneavoastră pe guvernul Ungureanu sau pe guvernul Boc. Dumneavoastră ați avut un pic mai mult timp, e drept. Aici pot să vă suspectez că aveți dreptate. Nu, am avut acces ca și dumneavoastră la mult mai multe date. Ca să fim foarte corecți. Timpul e o chestiune de opțiune. Domnul Oprea, aș vrea, pentru că ați adus această acuză, să o explicăm ca să ne înțeleagă. Eu vreau să fiu foarte sigur că cei care ne urmăresc ne înțeleg. Ce reproșați? Scurt. Vreți să spunem pe aia dreaptă? Că de-a lungul timpului sau de-a lungul acestei istorii recent a noastră de aderare la Uniunea Europeană am avut negociatori proști. Și o spun în cunoștință de cauză. Am negociat prost tot ce a venit de la Uniunea Europeană. Și vă dau exemplu. Au fost state înaintea noastră, gen Spania, gen asta, că nu și-au închis ca noi. Ne-am grăbit peste noapte să închidem abatoare, să închidem capacități de producție din chipul... Este o problemă sistemică. Păi nu, este o problemă de negociere, domnul Sorin Diacon. E adevărat, dar am spus că e una sistemică. Mie mi se pare că noi, în general, n-am negociat foarte bine. Și am acceptat, am stat în genunchi și am spus, vine de acolo și trebuie să facem ce spune Bruxelles-ul, fără măcar să avem curioși sau am tradus motamon niște tratate. Nu am fost în stare să venim cu nicio idee despre ce vorbim. Haideți să lăsăm acest discurs, care e un discurs teoretic. Domnul Ponta a ieșit acum un an de zile când s-a făcut negocierea la Bruxelles și a zis, domnule, România a fost nedreptățită. Ia uite ce prost s-a negociat. România a obținut o creștere de 18% a fondurilor europene în condițiile în care noi am cheltuit o treime din fondurile pe 2007-2013. Haideți să vorbim aplicat și să vorbim realist. Nu să și folosim din ce cauze nu s-au accesat aceste fonduri, domnul? Din cauza slabei capacități administrative, din cauza dezinteresului... Girată de către cine, domnul? De către toată lumea care a fost la guvernare din și 2004 și cine a fost la guvernare din... Nu. Deci duceți toate lucrurile... Toate partidele, cu excepția celui domnul pe care Boina, nu duceți lucrurile cum vă convine dumneavoastră. Păi nu, le duc deci așa cum fondurile europene... Fondurile europene... Să fie domnul Coita, lăsați-mă să-mi duc ideea. Dacă vreți să ne întrerupem și să vorbiți numai dumneavoastră, vorbiți numai dumneavoastră. Deci fondurile europene s-au luat pe exercițiu 2007-2013. N-a avut nicio treabă guvernarea PSD-ului cu atragerea de fonduri europene.
Da? Asta e clar. Păi, se vede de, după ce s-a întâmplat în 2002 ani. Deci acest guvern a venit la putere. Că nu are nicio treabă cu atragerea de fonduri. Dacă interpretați așa, ne ducem istoric la niște lucruri. Imediat mergem și așa. Deci 2007-2013 e o guvernare pe care ați girat-o și dumneavoastră, de un guvern care n-a fost în stare să depășească sau să înțeleagă 2012, ce rată de absorție. Și într-adevăr, faptul că noi am dus de la 7% la 34%, deci am mărit de 4 ori gradul de absorție, spune ceva, dar dumneavoastră e mai greu să spune că e ușor să mănânci atunci când ai masa gata pusă, asta spune domnule. Asta în opinia noastră, mă rog, cei de la Forța Civică care vă place mușchiul de Kobe. Da, da, să încercăm să nu facem și cacofonie atunci când vorbim, lăsând la o parte mușchiul de Kobe. Acum v-aș ruga replica și dacă vreți floricelele astea, ar putea lipsi pentru că nu ne ajută în nivelul de trai. Eu sunt de acord din cu acuzele și să le motiveze fiecare, pentru că până la urmă trebuie să vedem ce facem și mai departe. Da, sigur, să știm. Vă rog, unde n-a avut domnul Oprea dreptate? Nu, domnul Oprea fundamental are dreptate. Dar domnul Oprea vorbește dintr-o perspectivă, îmi cer scuze, partizană. Și aici nu e tocmai bine, pentru că, haideți să fim serioși, negocierile pentru aderare au fost duse și pe timpul guvernării Năstase, pregătirea programelor operaționale a fost făcută pe timpul guvernării Alianței, da, și apoi pe timpul guvernării guvernului minoritar PNL. Aplicarea programelor au fost făcută și de PDL PSD în 2009, timp de un an, și apoi de 9 PDL. Luni, domnul. 9 luni. 9 luni. Da, 9 luni, îmi cer scuze pentru corectitudine. Timp de 9 luni în 2009, apoi de guvernul condus, mă rog, în care a predominat PDL. Și acum, iată, de 2 ani de zile PSD este la guvernare și a reușit să atragă la nu nivelul... Nu este de 2 ani de zile la guvernare. Îmi cer scuze, vă rog să mă corectați. De cât timp este la guvernare PSD-ul? De un an și 10 luni. Știți la fel de bine ca și mine și istoric vă reamintesc, sau pentru corectitudinea demersului, că acea perioadă din mai până în decembrie s-a făcut un program deja existent. În virtutea moțiunii în care a picat guvernul nostru. Nu poți să spui că a fost deci nu a fost la guvernare între mai și decembrie. Haideți, domnule Oprea, vă rog eu mult, nu. Aș vrea să depășim puțin momentul, pentru că această perioadă de guvernare trebuie să aibă, indiferent cui aparține, eficiență. Eu n-am văzut eficiență până acum. Chiar dacă a fost criza la dumneavoastră, n-am văzut eficiență mare nici la dumneavoastră. Dar aș putea spune că lumea nu simte, dacă e să nu vreau să împac pe nimeni, dar lumea nu simte o îmbunătățire a nivelului de trai. În ce măsurați eficiența? Nu știu, eu zic așa că în factură, în ce spun oamenii, în gradul lor de mulțumire. Nu mă refer la membrii de partid, pentru că membrii de partid, ai dumneavoastră. Ar putea la întâlnirile pe care le aveți să aibă o anumită siguranță, un anumit confort. Eu spun la oamenii simpli, nu sunt foarte entuziasmați. Nu știu dacă sunteți de acord sau nu, dar eu vă spun ce discută cu mine sau ce discut cu ei. Dincolo de culoarea politică a unuia sau... Ce am trebuit să facem, domnul profesor? Că diagnostice pe trecut, vorba aia, am avut pe Silviu Brucan, Dumnezeu să-l ierte. Era mereu în analiza trecutului. Poate fi interesant, dar noi trăim astăzi. Corect. Aș vrea să vă spun că dacă există conștiința de sine la fiecare, se poate face. Și vă dau un exemplu concret. Să nu uităm de județe. Ce facem, iată, cu Teleormanul domnului Dragnea, pe care îl păstorește de atâția ani de zile? Nu e o critică asta. Ce facem cu Vrancea? Ce facem? Bun, Dâmbovița este mai bine. Și e normal să ne dorim mai bine, dar nu-i grozav. Ce facem cu Călărașul? Sunt zone de aici. Cum putem să dezvoltăm o țară când ăștia sunt în evul mediu, dacă ne uităm la cifre? Corect. Asta e discuția și cred că interesează pe oameni. Și eu, din punctul meu de vedere, elementul esențial este educația. Și la ora asta, educația lasă foarte mult de dorit în țară la noi. Din păcate, trebuie să spun, și mă doare că trebuie să spun acest lucru, nu e de vină niciunul dintre noi de aici sau un partid, este de vină modul în care a fost aplicat, nu știu dacă a fost un proiect sau a fost ceva, că n-am realizat să existe un proiect de undeva legat de învățământ. Vă dau un exemplu și vă rog să nu-mi cereți amănunte. Ministrul Învățământului a vrut să facă o mică stratagemă pentru a reveni la o uniformizare a învățământului preuniversitar. Nu vă pot spune cine au fost cei care i-au sărit în cap imediat.
acea chestiune cu tabletele era pentru a uniformiza învățământul. Și cine a sărit în cap? Păi de ce nu ne spun care? Ce se întâmplă? Au sărit în cap editorii de materiale, cărora nu le convine să se aducă la masă un domnul singur profesor, mandat. Domnul deputat, nu vă supărați. Pentru dumneavoastră, ce sunt mai importanți? Alegătorii, românii sau editorii? Că vă întreb așa. Românii. Că zicea domnul Sandu Oprea să le spunem pe drept. Păi întotdeauna vă invit să spuneți ce credeți. Și va face discuție? Acest lucru. El are nevoie de sprijin. Și eu sunt unul dintre cei care pun umărul la acest lucru. Și de-aia vă spuneam că am avut un proiect legislativ care a fost depus ieri și care a coagulat. Până educație, nu vă supărați că vă întrerup, până educație, și o să merg la domnul Buta după aceea, prin educație putem, sau doar prin educație, care e un proces de durată, îmi închipu eu să micșorăm aceste decalaje catastrofale, le văd eu așa. Este esențial, dacă nu vom face acest lucru, dacă nu vom începe acest lucru... Dar doar asta, începem asta, și în cât timp se schimbă, dacă vreți, noi nu avem sisteme de valori și dumneavoastră vorbiți de educație. Care sunt sistemele de valori? Sistemul de valori se măsoară în rezultatele pe care noi le avem. Am înțeles. În tot ce facem. Și le avem? Păi, trebuie să vedem care sunt rezultatele și nu prea sunt rezultate. Domnul Buta. Aș încocișat aici focurile, da? Aș porni de la principii. Ceea ce a spus... Sunt două echipe care joacă pe atac, două echipe care mai plimbă mingea pe la mijloc, dar important e că subiectul rămâne în discuție, în dezbatere. Ceea ce a spus domn profesor legat de educație este fundamental. Corect. Guvernul Boc a făcut un asemenea proiect, a făcut o asemenea lege. Pactul care, acela? Eu vreau să spun și pactul, dar legea în sine, care eu cred că este fundamentală. De ce? Fiindcă s-a găsit o soluție ca banii să plece după elev. Asta însemna ca școlile care sunt foarte bune să concentreze valori, în același timp, școlile care sunt foarte proaste să se autodesfințeze. Bineînțeles că judecând acum de pe poziția de om implicat în politică, lucrurile arată un pic diferit când discut de un cătun sau de un sat. Acolo nu poți măsura cu aceeași unitate de măsură, nu știu care ar fi fost consecințele. Dar după părerea mea, legea în sine care... genera valoare și genera școli de valoare și elevi de valoare a fost bună și ar fi trebuit lăsată să-și facă efectele. Puteam noi ca această lege să o aplicăm și în zonele sărace pe care le evocați. Cătun a zis, cu aceeași unitate de măsură, de exemplu, cu marile orașe. Adică principiul mie mi se pare corect dacă mă întrebați. Așa este. Banii să urmeze elevul. Dar se putea aplica peste tot? Fără să spun că e greșit ce afirmați ca principiu. Eu vorbesc de aplicare. E adevărat că am schimbat legea învățământului de 20 de ori. Fiecare guvern a venit. Păi unde să ajungem? Asta a fost marea problemă a învățământului. Dar în afară de educație, domnul Buta, eu nu cred că doar educația. Sigur că e fundamental. E fundamental în tot ce sunt. A fost o discuție pe care colegul meu a lansat-o și l-ați frânat legat de investițiile străine. Acum ajungem. Deci, păi, aici viața a demonstrat că acolo unde au existat investiții, lucrurile s-au dezvoltat. Și de aici vedem situația Bucureștiului, de aici vedem situația Brașovului, de aici vedem situația Piteștiului. Sunt un lanț de lucruri care au fost generate în mare parte de investițiile străine, pe de o parte, dar ele au fost și susținute local, atât politic, cât și de o pătură de intelectualitate tehnică existentă în România și existentă în zonele respective. Ce ar trebui să facem ca să reprezentăm prin, organismele administrative, politice, să dăm un ferment acestei acțiuni pe care o numim atragerea de investiții direct. Spuneți-mi scurt și apoi merg la domnul Coita și tot așa încheiem turul de masă. România are chiar șansa... Chiar județele noastre, obiectivați-vă pe ele un pic. Știu că pare puțin scos din context. Mă interesează fiindcă zone sărace și pentru că aceste decalaje nu știu dacă sunt. În județele noastre putem vorbi, de exemplu, în Dâmbovița, de un viitor pe zona legumicolă, care, prin galurile care sunt acolo, pot să genereze și locuri de muncă și cu sprijin
și cu sprijin guvernamental pot să rezolve problema de distribuție a produselor lor. Același adică lucru axarea se... pe ceea ce putem noi să facem categoric, cel mai bine. Categoric și același lucru cu zona pomicolă a județului Dâmbovița, care ne trezim că se vând mere din Dâmbovița și se ajung pe piață sub marcă poloneză. Domnul Diaconescu, în primul rând, trebuie să zic că eu nu aș fi vrut să vii discuția esențializăm puțin care măsurăm fiecare cât a făcut, fără măsurători politice. Aici îmi pare rău. Dacă sunt provocat, eu răspund. Nu rămân dator. Dar revenim puțin la subiectul nostru și pe care chiar voiam să-l abordez mai devreme. Investițiile străine. Uitați, de exemplu, partidul domnului deputat liberal are o susținere a importanței investițiilor autohtone. Care e un filon important. Dar rămâne realitatea că... E sloganul liberal, prin noi înșine. Prin noi înșine. Și asta ne și dorim. Dar adevărul rămâne că până acum, din păcate sau din fericire, unul dintre cele două motoare principale care au dus economia în față au fost aceste investiții străine. Vă spuneam că stocul de investiții realizate până acum este de puțin peste 59 de miliarde de euro. Știți cât din aceste investiții au ajuns în regiunea București-Ilfov și câte, să spunem, în regiunea Nord-Est? Este șocant. Deci, în regiunea Nord-Est, cea mai săracă din țară, cea mai săracă din UE, au intrat până acum 1,4 miliarde de euro în 25 de ani, în timp ce în București-Ilfov, aproape 40. Deci asta este nivelul de discrepanță despre care vorbim. E nevoie de o viziune, e nevoie de o strategie, așa cum e nevoie și în domeniul fondurilor europene, așa cum e nevoie de multe alte domenii, dar mai presus de toate e nevoie de interes. Acum, ce pot să vă spun? E greu să schimbi o clasă politică peste noapte. Dacă nu s-a întâmplat nici în 24 de ani, nu o să schimbe totul în 3 luni. Ce ar trebui, ce am putea foarte scurt. O să evoc punctele de vedere... În domeniul investițiilor, ca să dea un pic sânge și să se miște... Vă spun atâta. Cred că ar trebui cooptat mediul privat, cred că ar trebui cooptată societatea civilă, exact ce spunea domnul profesor mai devreme. Trebuie găsit un format care să-i cuprinde pe toți, să aducă la masă toate partidele politice, că aici nu e vorba de discuții politice. Economia și creșterea economică este în interesul tuturor. Pentru că dacă ce se întâmplă acum în economie și ritmul pe care îl impune PSD-ul, care acum e la guvernare în economia anul ăsta, va fi suportat peste 5, 10, 20 de ani de PDL, PNL și alții care vor ajunge. Deci ce seamănă PSD-ul va culege PNL-ul și invers. Toți suntem prinși în acest joc și trebuie să-l jucăm împreună. Și pentru că nu avem destul de expertiză în mediul politic, să aducem expertiză din societatea civilă, din mediul academic, din mediul privat. Și vă pot divulga faptul că organizația cu care colaborez va lansa o astfel de schiță de strategie a investițiilor străine în timpul lunii mai. Deci noi vom încerca să sădim o sămânță. Tot așa esențializat, suntem foarte aproape de final, asta este. Drum și infrastructură, domnul Sorin Diaconescu. Drum și infrastructură. Suficient. Drum și infrastructură. Și de unde cadru bani pentru economic drum trebuie predictibil. Bun. Păi asta înseamnă că dacă spuneți infrastructură, asta înseamnă prioritate națională. Dacă spuneți prioritate națională, eu înțeleg că trebuie să o prevedeți în buget. Bugetul trebuie să dea prioritatea. Greșesc? Nu greșeți. Bun. Vi se pare că bugetul pe 2014 evocă ceea ce spuneți dumneavoastră? Bugetul cui? Bugetul de stat, de care... Într-o bună măsură evocă. Deci, fără infrastructură, fără să ne treacă tirul pe la poartă, cum mai avem noi facem nimic. Fără să ne treacă drumul pe care să vină tirul. Pe care să vină tirul. Păi, tirul nu vine decât pe... Am înțeles. Deci, cu asta să începem, dincolo de faptul că educația e ceva... fungiarmente, important, nu se poate... Rămân la ideea că suntem mai educați decât mulți din jurul nostru. Și avem calități ca nație, ca popor, suficiente ca să performăm. Am înțeles. Doar când nu, când doar ne adunăm, că une, doar când ne adunăm că suma une... e mai mică decât a fiecăruia în parte. Atâta tot, nu? Probabil trebuie făcută corect adunarea. Bine. De către cineva. Vreau să vă dau un exemplu pentru că... Vă aparține finalul, e scurt însă. Da. Câteva secunde, dacă vreți. Din 36 de întreprinderi străine care au fost înregistrate în decembrie în regiunea de sud Muntenia, doar două au fost în Dâmbovița. Din păcate. Sunt de acord, repet, toți colegii de platou au dreptate, dar trebuie să stabilim un punct, un obiectiv unde vrea să ajungă România, să facem o planificare pe cât timp, după care vom putea, printr-o analiză
foarte corectă, la care să participe nu numai partidele politice, ci societatea civilă și mai ales mediul academic, vom putea realiza acest lucru. Mulțumesc, domnule deputat Pârgaru, domnule profesor. Mulțumesc, domnule Alexandru Oprea, administrator public al județului Dâmbovița. Am mereu chestia asta de unic, nu știu de ce vine. Sper, domnule Coita, reprezentând Forța Civică, fost secretar de stat în Ministerul Transportului, și domnul Buta, consilier județean, reprezentând Partidul Democrat Liberal. Eu mi-aș dori ca discuțiile la care ați participat și, de fapt, ați fost dumneavoastră actorii principali în această seară, să fie obiectivate printr-o acțiune concret, la un moment dat. Asta înseamnă că dacă, într-adevăr, spunem pe bune, cum zice domnul Oprea, la această masă, fiecare ce crede, asta înseamnă că partidele trebuie să capete și mișcare, și concreteți. Nu o să stabilim aici, nu suntem noi piatra unghiulară, dar până la urmă, partidele spuneți că sunt un organism viu. N-avem decât să așteptăm de la dumneavoastră să orchestrați cumva, să armonizați, să treceți peste diferențele de opinii și nivelul de trai să fie altul. Că asta ne-l dorim. Noi v-am întrebat și iată, avem și răspunsul. Am o secundă. Aș propune ca această formație de astă seară să mai fie invitată, pentru că cred că avem ce să spunem toți cinci. În această formație, nu? Să consacrăm săptămâna viitoare, săptămâna mare. Cred că ne dă gândul cel bun și o să vedem. V-am întrebat, ne-ați răspuns, spuneți dumneavoastră așa, v-am întrebat noi dacă dumneavoastră credeți că marea majoritate a politicienilor sunt preocupați de nivelul de trai. 9% dintre dumneavoastră spuneți că da, restul că nu. Cred că este elocvent. Sorin Diaconescu vă mulțumește pentru că ne-ați urmărit și în această seară, ușor agitată, dar sperăm și folositoare, și până mâine, când ne ocupăm de altă emisiune, vă spune o seară bună și mai ales o noapte albastră.